jocul. Nu! Nu! Așa. Nu e bine. Împinge, doar. Bravo. Are că o să-l ia. Hai să testăm. Nu l-am luat. Era copilul, aveam asta în mână și am dat bam un alt după ceafă și a căzut. Ce te uiți și... Poate nu uita, Andrei. Ai grijă. Să și... Așa. E ok, da? Da, trebuie să fie ok. Ok. Alin? Alin, lasă-l! Alin, lasă-l! Alin, Ți-am zis! Nu știu, ți-am eu și zis. Știți ce cred că putem face? Dacă 6? ne coordonăm bine? Știi ce aș vrea să încercăm? Să avem fiecare o armă și ne ducem stealth și scoatem armele out of nowhere de sub masă și îi dăm la o fantomașă și o omorâm. Adică... Prinde capul dacă poți. Sau n-a murit, nu? Nu văd. Unde e asta? Nu. Ține-mă Mereu la se întâmplă ceva. Cred că Alin a venit din spatele tău cu căruțul și te-a împins. Cred. Și erai fix asta. Așa că ai văzut ce a făcut TV. Am văzut. Ok. Da, nimeni stă alt bun, ca de obicei. Ok. Ei, drumul, dați spatele. Ok, că în asta, când face roșu, e mai nasol. Oh, shit. Ok. Acum! Hai să omorâm. Sus! Ok. Alin, mai e o mină aici, poți să o iei? Am murit Franci. Ce? Oh, mai bine. Suntem încălziți, am luat 7 iar, back to back. After 3 hours. Easy. De fapt e bună sabia, că îi dai pe jos și apoi putem să-i luăm să-i ridicăm ușor. Da, uite, gen, pot să-i fac așa, pac. Unde? Nu, sabie. Așa. Nu. Am arătat să morți. Dai, bravo. Oh, God, I hate it. N-am murit, somehow. Mi-a trebuit să vorbesc. E acum. Îi se activează, ne vede 5 calave. Pac. 1, 2, 3, gata. Vede că a murit pentru a-l bate pe ăla. Sax, s-a întâmplat. Ia fiți atenți aici. Nu o să le punem pe amândouă. Cum ai făcut aia? Cu capul, Da, a sărit capul. Da, și-am văzut. o să... Da, cred că tu ai făcut, stai că e capul meu ăla, nu? Da. Ok. Da. Bravo, Ali! Foarte bine. Bravo.
Alin, îți stai. Fac salam. Am un stan grenade, cine vrea? Eu. Știi aia gen bam. Când vezi că mă Fă-te mic cu Q și doar te uiți. Ok. Trust. Emil, ești aici? Da, e aici. Vedeți, nu vă uitați la el, că vă dă eu în propă. Și acest îl vezi? Ups. Pe Emi. Am aruncat pe Emi în gaură. Hai. Doar. Yep, e range. I'm back. Iar o fi să-i sus? Am uit împreună, oare? Alin! Da. I-am dat! Alin! Am aruncat. Unde e statuia mare, a spartă? Da. Ah, ok. Vina mea. Hai să dăm Te-am dat vina pe Emil. Da, a fost vina mea. Nu spune să nu te audă. Ce n-am zis? A murit Alin. Sau Leti. Ah. Ai spart? Da. Nu știam unde să... Ah, fac, trebuie să merg aici, Unde e Alin? Alin cred că e în viață, poate a murit doar Leti. Alin trebuie să fie pe aici. Ok. Alin? N-ai pai sigur că n-are ce să fie spre bază. Deci, hai să ne asumăm că e în viață și a fugit. Uitați-vă în carte. E Alin acolo? Da, e aici. Ah, ok. Vezi că avem cranii. Lasă jos și pleacă. No. No. Dacă avea ne și cartul ăsta la alt. Holy shit. What? Nu știu unde n-am fost. The fuck happened? I don't know. No. Oh, bitch. Nah, fuck off. Can you like leave, please? Am spart un cristal singur. Al doilea s-a spart singur când a venit să-l iau. Putem să-l dau revive deja. 2000. Încă 4. $2000.
item bun pe aici. Îmi place jocul ăsta. Nu-mi lovi alea câte... Nu. Uite, am deja vu, am mai fost. Exact aici. Nu știu că să n-a fost pe asta. Dacă nu venea atunci, da să-l peste. Luffy. Dacă ați murit toți trei iar, e belita. E blocat în astea ale noastre, bă. Căutăm mai mai întâi și apoi. Da, lasă după mine, este ok. Doar Leti a murit, deci? Alin? Da, nu, Leti, nu tu. Leti e moartă, da. Da, ok. Deci suntem trei, ok, bine. Da, deblocat-o. Da, deblocat-o. S-a aruncat în gaură! Unde e aia? N-are. Ok. Ce creepy sunt itemele astea. Minus 5000. N-am reușit. S-a spart, nu destul de sus. A trecut. Ok? Nu, e încă aici. No. Fuck. Oh, Ok. Oh, Ai. Hai. Tu și cu mine vază. cred că îmi vine rața. Coac. Uite, am văzut pe Luffy cumva. Nu, mi s-a Da. părut? Da, vine. Sper că ți s-a părut. Nu, vine. Oh, nu. Mamă, nu vrea să-l lase să termine. Uite cum o să dea fix în... Deci... Încă mai e așa? Nu, m-a spart-o. Putut rasa mătii și Luffy. Eu fac doar să mă vină Luffy. Mai bine o ducea direct, sincer. Da. Luffy. N-a distrus, n-a distrus. Nu, deci o doar la hit. Distrus-o pe aia, da, damage. Nu contează, avem nevoie de 3000 doar. Cât era I-a dat vreo 8000, inițial? cred. Deci, destul. Oh my god. Ce prost. O să-ți pui pe toate. Mamă. Fiți pe fază, că are camera. Ascundeți-vă pe side. Da. Să nu ne aruncăm în gaură, vezi. Ce mai e? Încercați să nu-l activați. By all means, nu știu. Jucăm pe stealth. Da.
Luffy. Bravo. Sunt, Ok. vezi că Bravo, Emil. E încă Luffy acolo. One left my field. I need to get to the track in 10, 9, 8, 7, 6, 5. Vrei să n-apeși pe ăsta că te bat de te sparg. The track sequence cancelled. Că am rămas fără mai târziu și s-a simțit. Bun. Perfect. Ok. Legi UT? Da, Da, sunt aici afară, mă uit dacă vine cineva. frumosule. Bun, mai... Da, cred că intră așa la... Intra. Unde e Alin? În față, cred. Da. Da. No. Well... Hai. Hai. În ce parte îl bag? Dă-te la parte. Așa, pe laterală. Așa căzut. Nu mai contează. Hai, dă. Ok. Să nu fi căzut el. Ai grijă, Emi, la sac. Da. I'm back. A mai murit cineva? Francesca, ai grijă că ești pe margine rău de tot. Trebuie să mă duc pe DG. Era să cap. GG. Mai bine doar dădeam delivery și terminam cu rahat. Da. Da. Trebuie să mă dea. Nu, o să se simte de la capcana. Capul nu e afectat de capcana aia. A căcat în ea. Ah, de tine e acolo, nu contează că ești cupt. Că te crește tensiunea când o văd că... Da, și eu am fost să capcana aia. Hai, succes. Nu vă grăbiți, luați încet, cât râlă la maxim. Uite, vezi? Dacă zic și asta. Let's go. Ne ascundem un pic aici? E doar ăsta. O să stau aici, n-am trece că nu văd nimic. Uș. Oh. Da. Hai. Nu te supărați. Ok. Nu. Ok. Vin după. Ok. Oh my god. E grasul alb. Grasul. Oh, șt, șt. Hai. Ce era să mă mori. Oh. L-am dat pe jos. Ok. Fiți pe fază să apucați că mi s-au spart două cristale. Uf. Bravo. Ok.
Sper că vine. De ce s-a zis de parcă spart baza? Unde e Emil? S-a dus la următorul punct, că am dus o statuie acolo. E mort. Hai să luăm capul. A, da? Și să dăm deliver. Ce? Orbul. Suntem ok, suntem ok. Poți să-l împuși. Da, Da. vine de aici. Unu. Doi. Oh. Trei. Patru. Ia uite, ia uite. Da, Aproape. Ultimul, nu? Da, close. Close Ok, enough. Nu! What the fuck? Ăla trebuia să le ia Deci am aflat o informație, fii atent. Emilie undeva unde Francis știe unde. Dar eu nu știu unde. Și că unde au dus ei statuia. Ce faci? Wait. Și-a dat bine ce am pus în spate. Ce faci? Scoate grenazii și alea. Mm. Ah! Alin! Ce faci? Săritura aia putea să coste viața. Am vrut să-l împing. Nu, de ce riști? Alin, nu e momentul de riscat. Și nu știe că e. Hai că E mort. Leti e... Nu! Cât de trău a fost în meciul ăsta. Cât era? 10? Da. Da. Uite, e supărat. Nu. Ce zici? Bă, tu vei fi a doua oară când stai. Ai încercat? Da, am încercat. Ah! Ei! Shit. Mi-am dat cu băta singur. Da, ei nu sunt la fel de clași ca noi doi. De fapt, Leti a fost. Adin, ai trollat. Cu toți ați rolat. So, shut the fuck up.